Salut lume și bine v-am găsit la la o nouă serie de Unturned împreună cu Cătă. Cătă. Ce? Și în acest episod ne-a hotărât să nu prea mai jurăm așa de mult ca în cel de Survival Games, nu? Ne-am dat noi niște kituri pe aici și... Mihai, Da. dă-ți kitul ăsta din nou, kitul bandit sau cum se numește și vinde tot. Stai că eu am făcut bandaj din kit guard. Kit bandit. Și vinzi tot, ca 10 sute de $1. Selul... Le știi ID-urile? Le știu eu. 307. Eu le-am Astea dat. sunt forest. Deci vin, selul militari. Doamne militari, cum vine? Ghilie. G-h-i-l-e. Top. Stai, uite, copiez asta de aici. Am scris corect. Pe bune, am uitat să pun parantezele la sfârșit. Ghiliet. Mamă, 10 Ghilie hod. Da, nu prea. Ghilie hod. Nu prea. Sunt Ia, nu pot. hod. Mamă, mi-au un honey, gata. Cât e honeiul? Un K200. Încă 200. Da, și vând și mie pe strike-urile. Ok, hai. Stai că mai am un Maple 3. Eu scot glanțele de la Maple. Păi da, și tu ce crezi că... Să luăm aple. Să luăm Bă, mai aple. necesar. TPA. A. Gata, hai. Gata. Acum am lag când filmez, doamne, de ce? Ieși de la server puțin. Pe bune? Eu n-am lag de la server. Am lag când filmez, de. Bă, mă enervează mă deja. Serverul este Europa 3. Ăla. Mi-a căzut cuțit. Bă, vino ca să spun că tu ce, dar stai că n-am cheie. Parcă știam eu aici de la cheie, nu mai știu. Uite un Sabertrum. Stai că le iau și-l vând. N-am unde să-l pun, ești prost. Lasă și tu ăstea pe jos. Saber. Dar nu pot să vin Saber totul. Ce nașpa. Cumpără de listec, e foarte ieftin. Cât e? 100. Pe bune? Dar cumpără și IQ 8. Y8. Ce este 8-ul? Vertical grip. Mersi. Tactica like. Y, cât am zis mă că îmi cumpăr? 253. Bun. Nu, ce ieftin e despre cu Dagger. Și ce mai trebuie să mai pun pe... Încărcătoarele acolo, armele aici. Mamă, cât de scump costă un drum. Un drum, cât e drum? 450 când cumpărai. E decent, adică nu e nici prea mult, nici prea puțin. Ar fi bine să găsim o mașină pe bune. Păi ai bani cu mine ca să cumpărăm un vehicul? Bun. Nu pot să nu. Ia de-ai bun. Nu pot să o cumperi, nu pot să o cumperi. Deci că nu-i... Nu avei bă... Unde știu. Punem ăsta aici. Mamă, ce lagăm. Hai, în fine. Mai e cineva pe serverul în afară? Mai sunt încă 3. Hai, poate îi găsim. Bă, cică, zise, bă, ne împăcăm, da sau nu, zice că nu, ok, atunci răspund că nu te mai caut niciodată. Ce-a zis că face? Zise
dacă ne făcăm și că nu și atunci, ok, atunci eu spun că nu se mai caut niciodată. Trebuie să-i marș și să-i vă jucăm în CS. Și el ce-a zis? El îmi zis, mă. Ah, what the fuck? Ah, mă, n-ai văzut. Bă, tu ai tras cu honei? Dar cine are honei? Eu. Uite, puțin. Purcel. Filmez! Bine și... Am o lovitură la porcul. Bravo! Eu merg cu Sabertooth prin drum. Știi că n-am ce face cu Sabertooth. Mă întreb de ce nu mai merge să... Ah, gata, am înțeles. Hai, mă. Bă, dar noi nu găsim și noi mașina, hai înspre Seattle. Uite porcul, stai că l-am murit. Merg fix. Speriat. Nu, lasă că am eu ăsta. Să dau... Ai, bă, chiar că să-i dau un ciocan de ăsta peste cap. A picat de piele. Din piele am făcut clot. Hai, vină cu apă. Da, și a picat netul. Sau mie, lui. Sau eu s-a stins calfatorul, îl așteptăm. Sau ne ducem spre Seattle și ne întâlnim acolo. Unde e LTP-a? Vedem. Filmez oare? Filmez. Chiar bine. Și îmi place... Stați o secunde. Așa mă uitam dacă mi-a picat mie netul sau lui. Și deci a picat lui. Și m-am dus să închet și așa. Și vă, cred că vă enervează sunetul ăsta. Să mă suni când inatrii. Abia a picat netul. A, nu mai e online. Slj ard. Ce-o fi asta, nu știu. Am văzut că scrie acolo, să scrie /redward. Ar fi frumos să găsim pe o mașină. Iar, cap aici sunt. Kit Water. Kit Survival. Kit Survival. Avă. Uităm la haine. Da, nu prea m-am prins aici. Hai de loc. Da, gata. Hai că m-am prins. Unde e? Uite aici. Arcul nu trebuie. Toporul nu trebuie. Eu am dat kit-ul ăsta pentru haine. Și acum îi facem fier. Astea care nu ne trebuiesc. Așa. Ia să vedem cât XP avem noi. Avem 13 XP, băgăm pe ăsta. Și am văzut pe cineva acolo cu ochi. Stai să... Opa, ce-am făcut? Stai să... Stați 2 secunde. Opțiuni. Unde eram? S-au auzit împușcătorii.
Deci nu este de bine. Repede la display. Full screen. Sunt curios dacă se mai vede. Este bine, se vede, se vede. Și sperăm să nu murim. Acum doar asta trebuie să facem. Vin încoa, vin încoa. Mașinată. Sper că s-aude și mașina. Au coborât. Nu ziceți că s-au întors, că e belea mare. Nu mai văd. S-ar fi dus sau s-ar fi întors? Că am auzit pe unul că s-a aruncat și că mergea. A, s-a oprit, s-a oprit. Uitați-le autobuzul acolo. Uite. Au plecat, doamne, să plece. Cred că au plecat. Post 21. No, hai că au plecat, e bine. Se vor duce spre Cătăm. Dar nu e nimica. Și cred că am văzut o bază un pic acolo sus. Este ok, s-a conectat Cătălan. Cred că se vede acolo. Stai așa. Să-l sun pe Cătălan. Așa. Cătă să nu intre pe server. De ce? Doar în 5 minute. Sau în 2 minute așa. Pentru că au trecut unul cu autobuzul fix încolo. Și mi-e frică să nu s-o fi oprit acolo. Că era să mă omoare pe. Adică eu mă uitam la ei, dar veneau încolo. Da! 2 secunde. Bă, vorbește tu cu ei. Că eu trebuie să fiu BRB. Nu. BRB, hai că tai faza asta, cred că. O tai eu mai. Că până mai vorbesc cu Robert. Gata, scuzați-mă, am revenit. Gata? Ce? Așa. Băi, Da. ai dat vazna. Ți-a căzut netul sau calculatorul? Pastile făcut. Eram sigur. Eram sigur, ori netul, ori calculatorul, ori laptopul. Nu, că netul nu mai întâi, că am avut probleme, ce am știut eu. Deci laptopul. L-ai scos la încărcat sau ce ai făcut? L-am încărcat, îl țin un scop. N-am de la ventilator. Am găsit Sporshot. Poți să intri pe server, cred că au plecat acolo. Bă, deci, cum să spun? Deci aseară îmi zicea prima de 2 ori că lași pe mine ha pentru mine. Cum? Îmi ziceam, lași pe mine ha pentru mine. Hai, în fine, hai că vorbim după videoclip. Că nu e prea frumos să vorbim un videoclip despre treburile noastre. Am găsit un militar în magazin. Parcă sunt așa. Dar mai trebuie, parcă nu. Vor face război între Franța și Italia. Ne-a bătut România, ne-a bătut Franța. Sau Ungurul a făcut asta. Ne pregătim înainte de meci. Ungurul ăla, aoleu, s-a rugat la Dumnezeu că nu o să mai bea niciodată bere. Dacă câștigă România. Dar el și atunci bea bere.
Te uiți la lui. Cum se spune, La... Ce? cum se spune, Bea sau Bea? What? Cum ar veni el atunci Bea? Bea sau Bea? Stai că e tot aceeași. Cum se zice pe bune? El acum tocmai a băut. De altfel. Am dat fix pe lângă, frate. Ba, Doamne, dă-i să găsim un cobra aici. Am găsit. Da, pe bune. Hai, Hmm. băgă-mea și la bambaba. În cine? La bambaba. Sau baba, babelor, sclavelor. Vezi că ești la Loserii, episodul 22. Cu tata Puiu. Îl știu. Să răpească pe tata puiul. Da, Cu copilul, cu oia, cu gușterele. da. Ăla stai că asta cumva nu-i reclamă? Da, nu. Nici un pic. În fine, hai pe server. Să dai-te pe aia că eu sunt în Seattle, nu găsești un taxiu. Acum mi se carcă. Taxi și dacă vreți să continuăm această serie, dați voi un like. Dacă s-aude puțin bărit de la mine, umblu pe la microfon. Nu se aude, un pic de tot se aude, dar în fine, nu-i vrei. N-am filmat odată cu unul, dar am șters videoclipul că am primit numai dislike-uri la el. Tu știi cum îi făcea microfonul? Zzz, așa într-una. Nu, că în vară când mai sunt 2 luni până la ziua mea, îmi iau, fac 50 de euro în Steam și mi-au și eu o pereche de căști cu microfon cu tot. Eu cred că o să-mi iau mai acum de curând, de la Razer. Dar oricum se aude tare și ăștia, dar mă enervează să aude un pic de atât. Nu știu să observăm. Știu, adică dacă vorbim așa într-un nu se observă, dar dacă e de simplu stai așa nu mai vorbi. Acum se aude la burit. Nu prea să aud deloc. Așa. Poate pe filmare, nu știu. Mamă, dacă îmi se prinde, iar foarte bine. Hai pe server. Mai filmăm și noi 5 minute, cred că. Hai că am ajuns la baza militară, bine. Bă, dar mi-a plăcut modul ăla cu rachetele nucleare. Da. A fost prea șmecher. Da. Cred că o să fac și eu niște episoade de Unturned cu moduri. Uitați-vă, dacă ziceți voi că se vede ceva aici, în afară de numele, ziceți-mi voi ce vedeți, dacă se vede ceva când stai așa în picior sau oriunde. Bă, ăla cu autobuzul e aceea. Cum? Ăla cu autobuzul e aceea. Păi bună, dă-te pe rapid. Nea. Hai, dă-te pe aia. Îl bat, lasă. Păi vezi că sunt vreo 3 în autobuz. Și ce să ne fac? Să dai-te pe la mine că sunt la baza militară. Mamă, i-am văzut pe toți cocalanii. Dă-te pe ea. Uite că stau ei acolo. Îți dau te pe ea? Să-i bătem? Ui, gârâi, da. Nu am bani de gârâi. Cost... Uite pe ea. Nu, stai, cost bed. Bed. Cost Au și mie bed r-o. Bă, bed... Stai. Stai așa, y bed r-o. Bedroll. Îl pun aici ca să dau te pe ea. Asta să-mi dau, vin înapoi aici. Așa, te pe ea cătă. Unde sunt? Uite Unde sunt? acolo, uite pe de stau. Bă, cred că vor să iau... Unde sunt? Aceea la Reis, uite pe bal pe acolo. Cred că acolo e baza lor. Cred că își fac o bază. Hai, mergem peste ei? Da. Hai. Da, așa sunt. Uite. E guștele. Bun. Mă duc raștii. Hai că vii și eu. Unul luat. Bravo. Uite. Am luat. L-am luat și eu pe unul. L-am mai luat. Dă-te pe aia și stau pe zi.
I-am văzut și eu. De accept. S-ai văzut, da? Hello? Why are you shooting us? Not nice. Bandaj de prim, mi-a dat bleeding. Hai. Mort! Eu am urcat pe aici pe sus. Își făceau bază, fraierii. Mamă, ce mapul strike-uri avea. Ia tot tare. Repede să arunci Porsche. Ia tot de chili, să vindem. Ia tot și după aia le vindem. Îmi bag picior din ele. Dacă le vindem acum. Le vindem după aia. Mamă, ce bine. Stai așa, repede, home. Uite pe ea. Gata, mă. Așa se face un război. Hai să ne punem într-un să vindem și eu tot. Uite, e o mașină acolo, îți văd. Da, normal. Mamă, ce bine i-am bătut. 2 versus 3, așa cred că o să pun titlul. 2 versus 3. Adică eu pot pe 2, dar nu. Păi da, și eu pe 1. Da. Oh, dar ce Elon, nu știu cum să zice, ce fel a tras ultimul, ai văzut? Oh, head. Mie numai în cap mi-a dat 2 glanțe. Avea Chilaura. What the fuck? Sigur avea Chilaura. Selul Ghilivers. Selul G-H-I-L-L E. Ia, spuneam tu că acolo omor. Oh, că acum e. Iată, Ghilivers e 495. Și ce? Păi zic că toate sunt 500. Mamă, câțiva bănuți, bă. Așa. Selul Colt, că mai am unul. Antipatalon. Mamă, ce mapul strike am. Dotat ca lumea. Eu o să stai așa, acum arunc tot ce nu trebuie. Și o să fac, Am făcut 5 calori și încă mai am. bro. Din greșeală mi-am pus splintul. Ai, bai. Grim balaclava. Bă, cum? Balaclava. De-aia de topi pe cap. Știu, dar nu știam cum ai zis, n-am înțeles cum zis să zici tu. Ai Balaclava. zis ceva, nu știu cum ai zis. Pe bune că nu știu. Am zis Balaclava. Am înțeles acum, dar nu știu cum zis să zici priată. Să nu stă pără mie. Bacava ai zis priată sau ceva gen. Bă. Da, iar netul. Păi da, și cam atât cu acest episod. Eu am fost, m-am gustat pe VP, alături de Cătă, alături de Cătă. Bye bye.